N'aie pas peur, petit écureuil, nu-ți fie teamă, mică veveriță. Viens manger, vino să mănânci, c'est pour toi, este pentru tine. Bravo, petit écureuil, bravo, micuță veveriță. Je ne m'attendais pas, nu mă așteptam că tu viennes me manger dans la main. Să vii să mănânci din mâna mea. L'écureuil, veverița, est un petit mammifère rongeur, este un mic mamifer rozător, très agile, foarte agil, du matin au soir, de dimineața până seara. Apprenons des animaux, să învățăm de la animale.